Bun venit la Farfuria Veselă, eu sunt Dana și astăzi vreau să pregătesc dulceață de vișine, suratele mai acrișoare ale cireșelor, dar din care iese o dulceață nemaipomenită. De ce am nevoie? Păi de vișine și am cules din pom 1,8 kg de vișine, deci îmi va rămâne cam 1,5 kg după ce le voi alege și voi scoate sâmburii. Eu deja le-am spălat, am îndepărtat codițele. Voi pune 1 kg de zahăr. Rețeta originală este de 1 kg de zahăr la 1 kg de vișine. Mie mi se pare un pic cam mult, așa că voi pune un singur kilogram de zahăr la 1,5 kg de vișine și mai am nevoie de zeamă de lămâie. Dacă vreți să mai adăugați zahăr vanilinat, esență de vanilie, sau chiar o păstaie de vanilie, e alegerea voastră. Eu o să fac doar din vișine, zahăr și zeamă de lămâie. Pentru a scoate sâmburii vișinelor, mă folosesc de un băț din ăsta de frigăruie și înfig bățul în vișină și iese sâmburele pe partea aceasta. Și procedez la fel cu toate vișinele. Ne înarmăm cu răbdare când pregătim această dulceață, dar rezultatul va fi foarte bun. Eu vedeți că scot sâmburii deasupra cratiței în care voi fierbe dulceața, pentru că atunci când scot sâmburele mai iese un pic de suc din vișină și am nevoie de acel suc pentru o dulceață bună. Cu ocazia faptului că scoatem fiecare sâmbure în parte, selectăm și vișinele astfel, nu le punem pe cele stricate, le punem numai pe cele bune. Avem nevoie de fructe foarte bine coapte, pentru că sunt mai dulci și atunci cantitatea de zahăr folosită poate fi mai mică. Și întotdeauna pregătesc dulceața de casă cu mare drag, chiar dacă este migăloasă, pentru că dulceața de casă este mult mai bună decât cea cumpărată. Nu punem conservanți sau alte adăugiri și nici fructele nu provin din pomii stropiți. Eu le-am cules din vișinul propriu din grădină și chiar m-am cocoțat în vișin. Mi-am spus că atâta timp cât voi putea să mă mai cațăr în vișin, asta înseamnă că încă sunt copil. M-am simțit așa ca Nică la furat de cireșe, deși eu nu le-am furat vișinele, doar le-am adunat cu mare plăcere. Vedeți că merge destul de repede. Am aici un șervețel la îndemână să mai șterg, pentru că mai pică din sucul vișinelor pe masă. Dacă vreți să folosiți mănuș, o puteți face. Eu m-am spălat foarte bine pe mâini și e ok așa. Nu mi-e teamă că o să mă pătez, pentru că se spală destul de ușor și unghiile nu rămân pătate sau degetele. Bunicile noastre niciodată nu își făceau atâtea griji pentru toate lucrurile astea. Erau femei foarte curate,
care pregăteau totul în casă. Vedeți că merge destul de simplu. Bunica mea folosea un ac din ăla de siguranță pentru a scoate sâmburii sau chiar o agrafă. Mie mi se pare mai simplu cu bățul ăsta de frigăruie. Și vedeți că merge destul de repede. Răbdare, voință și drag de a pregăti lucrurile în casă e tot ce avem nevoie. Am terminat de scos sâmburii tuturor fructelor, vișinelor. Pun zeama de lămâie peste fructe, pentru că va ține fructele întregi. Pun zahărul. Vă amintiți când eram mici, mâncam vișine cu zahăr? Doamne, ce bune erau! Am pus tot zahărul. Și voi lăsa vișinele cu zahărul până mâine. Să-și lase sucul și mâine fierbă dulceața. Am aici cratița. Suntem a doua zi dimineață. Uitați că vișinele și-au lăsat foarte mult suc. Voi porni focul de la aragaz. La început voi da focul mai iute puțin. După care spre mediu până, și voi fierbe până voi obține consistența dorită. Amestec din când în când, mai ales că la bază a rămas zahărul. Este o vreme afară numai bună de făcut dulceață, plouă și e foarte frig. Astfel că stau pe lângă aragaz acum să pregătesc dulceață, e chiar foarte bine. Dulceața a fiert. Pentru a testa dacă a ajuns la consistența dorită, am aici o spatulă pe care o scufund în dulceață și pe o farfurie voi pune picături și vedeți că sunt ca niște mărgeluțe care își păstrează bine forma. S-a mai închis la culoare față de testele făcute la început. Dulceața este gata, se va mai închega când se va răci. După cum vedeți, și fructele au rămas întregi. Voi opri focul, o las câteva minute să se răcorească, după care o pun în borcan. Dulceața fiartă și pe care am lăsat-o un pic să se răcorească,
O voi turna în borcane. Borcane ce au fost spălate bine și uscate. Și cu mare grijă. Torn acum dulceața. Și vă spuneam că atunci când se va răci, ea se va mai închega în borcane. Acum este totuși fierbinte. Aceasta este dulceața pregătită de mine astăzi. Aveți grijă că este foarte fierbinte. Strâng acum capacele. Este important să avem capace noi care să se înfileteze perfect și să sigileze astfel dulceața, pentru a nu avea surpriza că mucecăiește. Le pun acum, le învelesc într-un prosop gros și le las la temperatura camerei în bucătărie să se răcească, după care le putem depozita în beciuri, în debarale, ce aveți fiecare, unde le depozitați voi. Dulceața de vișine o puteți servi așa ca pe vremea bunicilor cu un pahar de apă sau cu clătite la micul dejun, cu pâine prăjită și unt, depinde cum vă place vouă. Eu vă mulțumesc mult de tot pentru vizionare, ne auzim data viitoare la o nouă rețetă și vă doresc din toată inima să fiți veseli!